Salutare dragilor, am revenit cu un nou clip, iar astăzi discutăm despre cum eliminăm softul... Super, încă o dată. Salutare dragilor, am revenit cu un nou clip, iar în clipul de astăzi vă arăt cum să eliminăm senzorul lambda, senzorul de oxigen, de pe un BMW E46. Nu am mai postat de mult nimic pe subiectul ăsta și nu am mai filmat de mult aici în biroul nostru, studioul nostru, nici nu știu cum să-i zic mai exact, este practic o masă și un perete. În fine, nu am mai postat de mult nimic de aici, din locașul nostru favorit și astăzi e o ocazie specială pentru că răspundem unui comentariu adresat de către unul dintre voi, de către un abonat al acestui canal, pe numele lui Alexandru Mădălin. Alexandru ne-a rugat să facem un clip în care să explicăm cum se elimină senzorul lambda din soft la un BMW E46. După cum bine știți, eu am un BMW E46, un Drift Car Project la care lucrez de foarte multă vreme deja și am făcut o fel de modificări la mașina asta, inclusiv pe partea de soft. Am arătat toate modificările pe care le-am făcut și le-am explicat pas cu pas. Iar pe partea de soft, dacă vă amintiți, am făcut inclusiv un clip așa mai mare de vreo 40 de minute în care explicam cum să face tuning stagiul 1, ce tool-uri folosim și cum le folosim ca să obținem niște rezultate mai bune pe partea de performanță. Da? Am arătat pas cu pas cum încarci softul, cum îl descarci, cum îl editezi, ce tool-uri folosești, ce interfețe. Și dacă vreți să vedeți chestia asta, o să las un link în descriere, să puteți să vă uitați și voi. Poate vă place, poate nu. Nu știu. Habar n-am. O să vă las acolo un link în descriere cu tot playlistul cu Drift Car Project-ul meu. Și vă uitați acolo. Cei care sunteți mai vechi pe canal deja știți despre ce este vorba. Cei care sunteți mai noi o să aflați. Bun. Însă, înainte să începem și să vă arăt exact cum se elimină practic din soft acest senzor, vreau să discutăm un pic despre el, rolul lui și cum îl folosește ECU în funcționarea lui de zi cu zi. Păi, în primul și în primul rând, exact așa cum îi zice și numele, este un senzor de oxigen și el măsoară cantitatea de oxigen din gazele de evacuare. ECU folosește această informație pentru a ajusta cantitatea de benzină injectată. El trebuie să păstreze un raport ideal pentru a avea un randament cât mai bun și a obține maximul de putere. Asta înseamnă că trebuie să se apropie undeva de raportul acela ideal de 14:1, da? Acest raport în engleză se numește Air to Fuel Ratio, în română ar însemna cantitatea de aer și de combustibil, da? Bun, ideea e că trebuie să păstrăm mereu acest raport de 14:1 pentru a obține maximul de putere. Dacă injectăm prea mult combustibil, mergem cu un amestec bogat. Dacă injectăm prea puțin combustibil, mergem cu un amestec sărac. Calculatorul mașinii exact chestia asta urmărește, ca noi să mergem cu amestecul ideal. Dacă nu mergem cu amestecul ideal, putem să pierdem putere și putem să pierdem chiar foarte multă putere. Da? Chiar dacă tu injectezi mai multă benzină, atâta timp cât nu ai suficient oxigen ca arderea să aibă loc cum trebuie, atunci nu vei obține mai multă putere, să știi. Și când faci tuning, stagiul 1, stagiul 2, stagiul 3, trebuie să te asiguri că există și cantitatea de aer necesară pentru ca benzina respectivă să poată să ardă, da? Să ardă cum trebuie. Bun, mașinile au mai mult senzor lambda, de obicei primii sunt situați fix la ieșirea din camera de ardere înainte de catalizator, iar următorii sunt situați după catalizator. Primii senzori sunt folosiți exact pentru a măsura ce vă povesteam mai devreme, și anume cantitatea ideală de amestec și anume aer și benzină, da? Să fie 14:1, iar următorii senzori sunt folosiți pentru a verifica faptul că catalizatorul este încă prezent pe mașină, practic verifică faptul că catalizatorul nu este plin de cenușă și mașina respectă încă normele de poluare. Ideea e că atunci când vrei să elimini, da, vrei să elimini sondele lambda, nu trebuie să le elimini pe toate, pentru că pe tine te interesează să-ți păstrezi sonda aceea care îți zice dacă amestecul de benzină este bun sau nu. Ok, și întorcându-ne la cazul nostru cu BMW-ul E46, și aici avem mai multe sonde lambda, exact cum menționam mai devreme. Avem unele situate fix la ieșirea din camera de ardere și unele situate după catalizator. Da? Ei, eu sugerez, Alex, dacă asculți, da? Eu îți sugerez să le elimini doar pe cele de după catalizator. Da? Pentru că celelalte îți trebuiesc dacă vrei să faci chip tuning. Crede-mă. Pentru că nu ai cum să-ți dai seama care este amestecul tău de benzină, da? Și aer. Și trebuie să te apropii de acel 14:1 pentru a obține maximul din motorul tău. Altfel nu ai cum. Și acum, eu presupun, ce presupun, este doar o presupunere de-a mea, și anume faptul că tu vrei să schimbi toată evacuarea și inclusiv galeria de evacuare. Galeria de evacuare, în special astea care sunt aftermarket, da? Vin fără catalizatoare și automat au doar un singur locaj de senzor lambda, nu au două. Haideți acum să fac o mică paranteză să înțelegeți exact care e logica și de ce vrea să fac acest lucru.
Bun, logica din spatele acestei modificări este în felul următor. Tu ai modificat partea de admisie, ți intră mai mult aer, ai modificat partea de injecție, ți intră mai multă benzină, dar trebuie să modifici automat și partea de evacuare, să poți să elimini gazele de evacuare care vor fi în cantitate mult mai mare. Automat, dacă ai mai mult aer și mai multă benzină, vor fi și mai multe gaze de evacuare, da? De obicei lucrul ăsta se întâmplă când treci deja la chip tuning stagiul 2, stagiul 3 și începi să faci modificări foarte, foarte mari mașinii, da? Modifici automat foarte mult la partea de admisie, foarte mult la partea de evacuare, eventual poate pui și niște injectoare mai mari. No, și ideea este în felul următor, că dacă nu modifici partea de evacuare, faci cam degeaba toate celelalte modificări. Pentru că motorul nu va reuși să elimine toate gazele de evacuare și nu va funcționa corespunzător. Nu vei obține un randament cum ai dori să-l obții, da? Și atunci tu vii cu o nouă galerie de evacuare, fără catalizatoare, bineînțeles, pentru că catalizatoarele sunt foarte restrictive și îți restricționează tot flow-ul de gaze. Și bineînțeles trebuie să fie și de o dimensiune un pic mai mare toată țeava de evacuare de colo până acolo, să fie cât mai dreaptă pentru ca curgerea gazelor să fie cât mai lină și mai directă, da? Bun, chestia asta înseamnă, după cum spuneam, că trebuie să elimini din sondele lambda. Da, automat trebuie să le elimini pe cele de după catalizator. Și acum haideți să vă arăt cum facem chestia asta la BMW-ul nostru E46. Bun, dragilor, pe partea de software, la fel ca în celelalte clipuri ce le-am mai urcat pe acest canal legate de tuning la BMW E46, vom folosi aplicația ROM Rider, da? Aici, odată ce am încărcat softul ce l-am descărcat de pe ECU, da? Mergem în zona de Configurations, mergem apoi pe zona de Lambda Feedback și selectăm ultima opțiune, opțiunea 1, ceea ce înseamnă 2 senzori înainte de catalizatoare și atât. De bază, de fabrică, vine cu opțiunea 3 selectată și anume 2 senzori înainte de catalizatoare și 2 senzori după. Însă, dacă vrei să faci un tuning corect, atunci recomand opțiunea 1. Da? Bineînțeles, se pot face și modificări mai avansate, se pot anula de tot acești senzori, însă, după cum spuneam, nu recomand să faceți acest lucru, deoarece ECU nu își va mai putea regla cantitatea de benzină injectată și nu va mai putea menține un amestec de 14:1. Da? Bun. Asta este tot. Apoi salvăm fișierul, îl urcăm la fel cum am văzut în clipul acela cu tuning stage 1 și ne bucurăm de el. Ne bucurăm de modificare. Bun, dragilor, asta ar fi tot pe ziua de astăzi. Sper că v-a plăcut acest clip. Sper că v-am mai educat un pic și că ați mai aflat chestii pe care nu le știați deja. Da? Și dacă totuși mai sunt întrebări, lăsați-le în rubrica de comentarii, eu o să vă răspund. Bun, nu uitați până data viitoare să vă abonați la acest canal, deoarece o să postez mereu clipuri de-astea interesante și dacă vă place ceea ce fac, o să mă vedeți mai des. Deci dați acolo un subscribe, dați un like pentru că mă ajută și pe mine, ajută și canalul, dați și un share dacă vă lasă inima și până data viitoare, dați-i tare și să ne auzim cu bine. Pa!